Salutare tuturor, eu sunt Mihai și bine v-am regăsit, fraților, la un nou episod dintr-o nouă serie. De această dată m-am gândit să fac, fraților, și o serie de Skywars. Bun, sper să vă placă, nu uitați să apăsați și voi acel butonaj de like dacă vă place seria și vreți să continui seria de Skywars în continuare. Bun, hai să vedem ce facem pe aici. Mihai Team, habar n-am dacă vorbești cu mine sau nu, dar oricum nu fac timp. A văzut aici. A, 7, 6, oh my god. Minecraft Skywars starting în 3, 2, 1 și da. Hackere primesc bani, da, probabil că știm și noi. Ok, hai să vedem ce facem. Aici am găsit câteva chesturi care m-au ajutat pe mine foarte, foarte mult. Ok. Hai să mai vedem ce găsim pe aici, da? Nu-i așa? Da, fraților, ați văzut că am început foarte bine episodul, adică am început episodul de 2 secunde, stai, ce începe și nu mă lasă, mă rog. Am început episodul de 2 minute, 2 secunde, mă rog, și deja am murit. Eu uimit să mă duc în mijloc și să iau toate itemele și să-i bat pe toți. Ai, ok, default. Nu mi-au niciun clip pentru că, frate, mai mult mi răsesc chiturile. Adică nu mi le răsesc, dar nu are sens să mi le iau. Holy fuck, ok. Hai să vedem, fraților, ce putem să facem. Măcar asta să nu dau fucking fail cu water-ul. Water elemental, salut, boss. Habar n-am cine, dar zic și eu așa de pe sală. Bine, ok, thank you, dude, adică știu că faci bine. Îți mulțumesc pentru că mi-ai răspuns. Facem echipă. E cu mine? Da, e cu mine. Nu știu. Zic și așa. Zic așa, habar n-am. Vedem noi. Sper mie să nu iau bani, adică ăsta e solo, mi se pare. Votează pentru Kit of Fame. Nu cred că mai ai nevoie. A, bă, da. Kit Selector. Cum se trece? Alege Insane. Nu știu. Da, oricum cred că e Kit of Fame, deci. Ăsta cred că e Kit of Fame. Aici. Oh, god, ok, e bun. Am apucat chestii bune, sincer, acum. E bine, fraților, ce am apucat. E foarte, foarte bine. Oh, avem ce se spune. Gata, boys. Cred că e meciul meu ăsta. Cred, dar nu sunt sigur. Nu promit nimic. Nu vă promit nimic. Nimic. Dă-mi, te rog, ceva pentru boss. Fiate, fiate. Oh my fucking face, ok. N-a fost o idee prea bună să mă pun cu tipul ăsta pentru că e un adversar cu adevărat de temut, adică n-ai cum să-l bați, frate, adică e genial de greu, e fucking genial de greu, mai ales că spamează cu boul ăla. Fuck, eram sigur că dăm. De n-am să zic, ba da, uite. Mamă, Ganaș. Ok, a fost cel mai greu player de putut, acum o să mor, o să vedeți, revin eu cu puterea minții. Puterea minții mea a dat greș acum. Ok, guys. Avem și chestii de-astea. Chestii de-astea. Ok, capa. Știți ce să facem, nu? Știți ce să facem cu puterea minții, nu? O să-l doborâm pe ăsta cu puterea minții. Hai, cazi. Auzi. Cazi, dudes. Vedeți? Știam eu că o să cadă. Ăsta o să moară. Deci, nu știu, previn eu cu puterea minții mele că el o să moară. Nu știu, frate. Am o puterea minții foarte, foarte dezvoltată. Vedeți, v-am zis, victorie. Na, mă, puterea minții a mea este prea mare pentru tipii ăștia. N-ai ce să le faci. Orice ce pe puterea minții mele este prea mare pentru ei. Ok, am reușit să câștigăm, fraților. Jocuri, hai pe arena nouă. Urați-mi noroc, guys. Urați-mi noroc. Hai, începem în 10 secunde. Și sunt 10 player din 12.
să și noi 11 player. Nu prea, ok. Ah, fuck, am uitat iar. Alege mod. Alege unul dintre modurile disponibile. Ce moduri, frate? Lasă și dacă tot a început, alea că puteam. Habar n-am, nu înțeleg ce moduri disponibile din moment ce mie nu-mi dă niciun mod. Dar mă rog. E ok. Uite, frate, ce am. Cred că mă duc în mijloc, adică mă rog pe insula asta, să zicem. Da? Am dus aici. Hai în mijloc, fraților. Bun, suntem în mijloc. În mijloc, nice. Ok, fraților, am ajuns și în mijloc. Hai să vedem itemele care le apucăm, dacă nu mor. Uite aici. Hai, frate, rog. Un gest, ok. Ce spray am, dar n-am pus, ok. Oh my god, mă fugărește unul. Cred, bine, nu mă fugărește. Dar mă violează. Gay! Previn că o să-l bat pe ăsta. Previn. Nu știu, cu puterea minții mele, a mea este prea mare, v-am zis. N-ai ce să faci, frate. Nu ai ce să faci, guys. Previn că o să mă omoare ăsta. Cu puterea minții a dat greș, cred. Nu, n-a dat greș. Ești nebun? Oh my god, puterea minții mele, v-am zis, n-ai ce să le faci. Puterea minții mele este prea mare. Arena full, stai ce? E 8 din 8. Da, uite că aici tunul și avem și noi, putem să intrăm pe arena asta. Avem disponibilitatea. Mereu uit, dar nu știu de ce. Holy fuck, ok. 5, 4, 3, 2, 1 și go, boys. Boys. Hai. Am așa un chef de filmat, sincer. Nu prea am mereu chef de filmat, dar sincer, acum chiar am chef de filmat. Este foarte bine. Este foarte bine. Chiar dacă țip, eu trebuie să țip pentru că am microfonul prost. Rău, frate. Dacă v-am zis în episodul ăla de Skywars. Hopa! Nu, te rog, nu mă bate, te rog. Te rog, zi-mi că nu mă... Oh, rip. Nu să rip. Oh, guys, oh my god, guys. Guys, cred că am avut cel mai mare noroc. Pe bune, guys. Cred că am avut cel mai mare noroc. Vom testa ce să mă regenerez puțin. Pentru că nu pot să mă bat cu cineva arătând halul ăsta de țigan. Dacă am luat și noi chest plate. Ok. Bun, am luat chestii. Avem apă. Avem și apă. Nice. Cu puterea minții mele previn că o să moare tipul ăsta, papagos. Chiar ne-am văzut de curând. Acum numai aici, printre noi. I'm very sorry. Ok. Nu uitați, fraților, aveți IP-ul server în descriere dacă vreți și voi să vă jucați. Să vă jucați alături de boss. Dacă sunt online, desigur, mă rog. Oricum, cine mă recunoaște pe mine. Știi ce să facem? Nu mai sunt player 3. Eu o să mă duc retardat pe insula lui ăsta pentru că n-am ce face noaptea. V-am zis că n-am ce face noaptea. Tu pleci în străinătate. Du-te în America și lasă-mă dracu. Uite, frate, mă duc și aici. Pentru că am valoare. Da, frate, că am luat niște chestii. Ok. Bun, aici nu văd pe nimeni, acolo. Văd unul jos care cred că e retardat. Dau ce cu presupus, abana dacă e retardat. Glumesc, boys, știu că e retardat. Pentru că o să moară. Ăsta... Ok, cel mai greu match ever. Ok,
Dacă am reușit să câștigăm, ok, un meci destul de greu. Bine, a fost ușor pentru că m-am dus direct în mijloc, au dat, mă rog. Cam atât și cu acest episod, fraților. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și voi acel butonaj de like. Eu am fost Mihai, vă mulțumesc pentru vizionare și noi ne vom vedea desigur data viitoare. Pa, pa!